Bună ziua, dragii mei! Astăzi vă voi vorbi despre ce este trezirea spirituală, etapele procesului de trezire spirituală și simptomele ei. Trecerea printr-o trezire spirituală este una dintre cele mai confuze, singuratice, înstrăinate, dar și experiențe extrem de frumoase în viață. Pur și simplu, trezirele spirituale marchează începutul inițierii voastre pe calea spirituală. Fără să experimentăm o trezire spirituală, mergem de-a lungul vieții urmărind cheltuirea banilor, puterea și încercarea de a găsi fericirea. Lucrul neliniștitor și la fel de frumos despre trezirile spirituale este faptul că acestea apar în cele mai neașteptate perioade. Nu există nicio modalitate de a planifica asta. Trezirile spirituale sunt strigătul sufletului pentru libertate. Ascultă-i apelul și viața ta va fi transformată în ceva semnificativ. Dacă ai experimentat o trezire spirituală, ai ajuns să vezi prin minciunile și iluziile acestei lumi. Adânc în sufletul tău, îți dai seama că nimic exterior nu ți-a adus vreodată fericirea sau împlinirea adevărată. Această realizare profundă te face mai bogat, mai împlinit și te va face să te simți din nou întreg. Este obișnuit să punem întrebări precum: de ce sunt aici? Care este scopul vieții mele? Ce se întâmplă după moarte? De ce suferă oamenii buni? Și alte întrebări care examinează natura fundamentală a vieții în timpul trezirii tale. Trezirile spirituale stârnesc cele mai profunde și semnificative întrebări din noi, pe care ne-am lăsat să le punem sau am fost prea speriați să le gândim. Trezirile spirituale se întâmplă ca un produs natural al sufletului tău în evoluție, extindere și maturizare. La fel cum totul în viață crește, la fel și legătura noastră cu sufletele noastre. Cu cât vă conectați mai mult la sufletul vostru, cu atât veți experimenta transformarea. Cu cât ajungi mai mult să întruchipezi sufletul tău, cu atât vei gusta bucuria adevărată și de durată, pacea, împlinirea, libertatea și iubirea. În timp ce procesul de trezire spirituală se poate simți dureros și tulburător la început, în cele din urmă te ajută să trăiești o viață mai semnificativă. Senzația că viața ta nu mai are sens este produsul faptului că toate credințele și dorințele tale au fost contestate și adesea respinse. Aceasta este traumatică, dar o parte necesară a extinderii tale. Trezirile spirituale se pot întâmpla în orice moment sau perioadă din viața ta. Ele pot fi spontane, dar pot fi, de asemenea, declanșate de schimbări majore din viață, boli, tragedii și traume, cum ar fi boli care pun viața în pericol, accidente de mașină, divorțuri, război și multe altele. În general, procesul de trezire spirituală se întâmplă împreună cu o experiență cunoscută sub numele de noaptea întunecată a sufletului. Dacă sunteți extrem de sensibili la suferințele altora și sunteți un gânditor profund prin natură, este posibil să fi trecut sau să treceți în prezent printr-o noapte întunecată a sufletului. Noaptea întunecată a sufletului este o perioadă în viață când ne simțim complet tăiați de Dumnezeu sau de Divin. Cu cât devii mai conștient de deconectarea ta de Divin, cu atât ai mai multe șanse să trăiești o noapte întunecată a sufletului. Trecerea printr-o noapte întunecată a sufletului este profund legată de procesul de trezire spirituală. Înainte de a vedea lumina, trebuie să umblăm prin valea umbrei morții pentru a ne pregăti mințile și inimile pentru modernizarea conștientă. Gândește-te doar la analogia de a te îmbrăca. Pentru a vă îmbrăca haine noi, trebuie să le scoateți pe cele vechi. Acestea, pe scurt, este în esență ceea ce este noaptea întunecată a sufletului. Vechiul trebuie dezbrăcat pentru a face loc noului. Aceasta înseamnă că suferința pe care o experimentați în noaptea întunecată a sufletului are un scop
și aceasta este distrugerea vechilor credințe, identități, obiceiuri, pentru a deschide calea către moduri noi de a fi. Semnele pe care le-ar putea experimenta o noapte întunecată a sufletului, împreună cu o trezire spirituală, includ următoarele. Te simți izolat, te simți abandonat de Dumnezeu, starea ta de spirit este aproape întotdeauna scăzută și melancolică, v-ați pierdut și nu știți care este direcția corectă, simți disperare și groază când observi lumea, simți un sentiment de temere existențială, simți o oboseală profundă în oase, îți lipsește motivația de a continua să faci ceea ce obișnuiai, v-ați pierdut interesul pentru majoritatea lucrurilor. Continuați să vă gândiți la întrebările profunde ale vieții, de exemplu, care este scopul? Simțiți că nu aparțineți pe această planetă. Procesul de trezire spirituală este complex, multistratificat și diferit pentru toată lumea. Următoarele etape sunt generale. Ele definesc fluxul general al procesului de trezire spirituală. Etapa 1. Nefericirea, deznădejdea și sentimentul pierdut. În această etapă experimentați noaptea întunecată a sufletului. Acesta este un moment de confuzie, de conectare, înstrăinare și depresie. Căutați ceva, dar nu știți prea bine ce. Există un gol mare în interiorul vostru. Această etapă apare fie spontan, fie datorită unei crize de viață, de exemplu, divorțul, moartea, traumele, boala. Etapa 3. Căutarea de răspunsuri și semnificație. În această etapă puneți toate întrebările profunde. Căutați scopul vieții voastre, destinul spiritual și semnificația vieții în sine. Veți începe să vă implicați în diferite câmpuri metafizice, de autoajutor și ezoterice în căutarea răspunsurilor și a adevărului. Etapa 4. Găsirea răspunsurilor și experimentarea unor descoperiri. După multe căutări sufletești, veți găsi câțiva profesori, practici sau sisteme de credință care vă ușurează suferința existențială. Este posibil să aveți o serie de experiențe mistice sau scurte momente de iluminare care vă oferă o privire asupra naturii finale a realității. Acesta este un moment de bucurie, speranță, conexiune și venerație. Etapa 5. Deziluzie și senzația pierdută din nou. Viața este despre mișcare. Odată cu procesul de trezire spirituală, există întotdeauna un reflux și un flux. În această etapă te plictisești și te-ai săturat de profesorii sau practicile tale spirituale. S-ar putea să fiți deziluzionați și să râvniți pentru ceva mai profund. Este posibil să fie experimentat chiar și o perioadă lungă de legătură cu divinul, doar pentru a te separa din nou. Vă veți simți deranjat și profund supărat de această experiență. În plus, în timp ce este posibil să fie experimentat multe descoperiri mentale, emoționale, spirituale, s-ar putea să vă simțiți superficial. Doriți o autenticitate și o spiritualitate profundă care să vă pătrundă în viață și să transforme fiecare parte din voi. Etapa 6. Lucrări interioare mai profunde. În această etapă nu te mai interesează să te dedici filozofiei spirituale sau practicii de suprafață. Durerea care o simți în interior te motivează să faci o muncă interioară profundă. Puteți deveni un student serios al meditației, al atenției, al ritualului, al lucrărilor din umbră, al corpului sau altor filozofii transpersonale. Etapa 7. Integrare, extindere, bucurie. Integrarea înseamnă să iei lecții spirituale pe care le-ai învățat din munca ta interioară și să le aplici în viața ta de zi cu zi. Integrarea se întâmplă atât în mod natural, cât și în mod conștient, ca un obicei în practica spirituală profundă.
În această etapă veți experimenta cele mai profunde și de lungă durată schimbări în interior. Mulți oameni trăiesc experiențe mistice prelungite și perioade de unitate cu divinul în faza de integrare. Amintiți-vă că iluminarea sau realizarea deplină de sine nu este niciodată garantată. Putem să ne străduim, dar este în cele din urmă un dar din partea vieții. Cu toate acestea, pacea profundă, dragostea și bucuria apar și sunt resimțite în această etapă. S-ar putea să vă simțiți pregătiți să fiți un îndrumător spiritual sau un model în comunitatea voastră și să le transmiteți cunoștințele altora. Viața va deveni mai puțin despre tine și mai mult despre noi. Perspectiva ta se va extinde și vei începe să vezi lucrurile din imaginea de ansamblu. Mai presus de toate, te vei simți conectat în pace cu tine însuți și profund aliniat cu viața. Există multe simptome de trezire spirituală. De fapt, simptomele de trezire spirituală nu sunt numai emoționale, ci și psihologice și chiar fizice. Iată 23 dintre cele mai frecvente simptome. Simți ca și cum viața ta este falsă. Tot ceea ce ai crezut, construit și lucrat va părea a fi fals. Viața ta nu o mai simți ca și cum ar fi propria ta viață. Aproape tot ce te-ai bucurat cândva nu-ți mai aduce sens sau satisfacție. Doriți sens și scop. Doriți profund și găsiți sensul vieții voastre. Nu ai idee care este scopul tău, dar vrei să-l găsești cu disperare. Există un sentiment că ceva lipsește în interiorul tău. Începi să pui întrebări profunde. Întrebări precum: de ce sunt aici? Care este scopul vieții? Ce se întâmplă după ce murim? De ce suferă oamenii? Începi să gândești mai filozofic. Astfel de gânduri profunde te pot deranja foarte mult, deoarece nu știi răspunsurile. Îți dai seama că multe din ceea ce ai învățat este o minciună. Începi să vezi cât de multe credințe, sentimente și valori nu sunt de fapt ale tale, ci ale altor persoane sau moștenite din cultura ta. Te simți complet pierdut și singur. Nimic din viața ta nu pare să mai aibă sens. Te simți ca și cum ai rătăci printr-o pustietate nesfârșită. Ca vagabond, te simți complet singur și abandonat de oameni. Vedeți prin iluziile societății. Materialismul, succesul și profitul nu mai înseamnă nimic pentru tine. Începi să te simți ca și cum ai fi o manșă în mașina societății. Vedeți cât de nefericiți sunt majoritatea oamenilor. Te trezești la nefericirea și suferința altora. Poți începe să explorezi activismul sau să citești mai multe despre condiția umană. Te chinuie că realizezi câtă durere există în lume. Doriți să vă curățați viața. Ești bolnav și obosit și te simți blocat, deprimat și fără speranță. Dintr-o dată simți nevoia să-ți simplifici viața. Acest lucru ar putea însemna tăierea legăturilor cu persoanele toxice, reevaluarea obiceiurilor, aruncarea lucrurilor vechi, mutarea într-un loc de muncă nou sau un loc unde să trăiești sau chiar a da mai mult din ceea ce deții. Începeți să experimentați o empatie și compasiune profundă. Pe măsură ce începeți să acordați mai multă atenție multor greutăți cu care se confruntă umanitatea și natura deopotrivă, dezvoltați mai multă compasiune. Empatia voastră inerentă este trezită și este dificil să faceți față intensității sentimentelor voastre. Vrei să fii singur. Îți dorești singurătatea. Întrucât, odată ce ați putut fi extrovertit, acum vă simțiți partea introvertită a naturii voastre. Petreceți mult timp introspectând și bucurându-vă de liniște. Cu orice cost, încercați să reduceți contactul social. În acest moment este posibil să pierdeți legătura cu mulți prieteni vechi. Conversațiile par puțin adânci. Când vorbești cu oamenii, simți un simț acut de separare.
Vă dați seama că foarte puțini oameni sunt confortabili când vorbesc despre pasiune, emoții, sens și suflet. În conversații te simți neliniștit și iritat. Vrei să renunți la locul de muncă. Chiar dacă ați lucrat ani întregi, obținându-vă diploma, stabilindu-vă cariera și urcând pe rând, nu simțiți altceva decât goliciunea. Locul de muncă nu vă mai oferă sentimentul de împlinire de care aveți nevoie. Doriți cu disperare mai mult. Îți este sete de autenticitate și de adevăr. A fi adevărat pentru tine devine prioritate. Urâți să falsificați și să vă puneți măștile vechi pe care le purtați. Vrei să fii complet autentic. Devii conștient de vechile tale obiceiuri negative. Ești dureros conștient de defectele și obiceiurile tale destructive. În interiorul tău apare un îndemn puternic de a face curat. Aveți anxietate sau depresie. Puteți trece prin atacuri profunde de depresie existențială sau anxietate persistentă. Șocul cufundării în trezirea ta te lasă să te simți instabil. Este posibil să fiți diagnosticat greșit cu o boală mentală. Incertitudinea și frica te urmăresc peste tot. Devii mai sensibil. Totul te impactează mai mult. Simți mai puternic energia celorlalți, durerea celor dragi mai intens și dificultățile din viață mai adânci ca niciodată. În același timp, simțiți o conexiune îmbunătățită cu animalele și natura. Începeți să vă simțiți mai acasă în lumea naturală. Vrei să faci din lume un loc mai bun. Când toate sunt spuse și făcute, doriți să lăsați lumea ca un loc mai bun. Această dorință de a avea un impact real se traduce prin a-i ajuta în mod activ pe ceilalți sau a găsi un scop în viață care să se alinieze acestei dorințe. Doriți profund să înțelegeți cine sunteți. Apar întrebări interminabile despre identitatea și viața voastră, de exemplu, cine sunt eu, de ce m-am născut, ce fac eu aici, care este scopul existenței mele. În consecință, începeți să citiți multe cărți de ajutor de sine și texte spirituale. Intuiția ta este accentuată. Treptat, începi să asculți vocea liniștită și mică din interior. Îi permiteți să vă ghideze deciziile. În cele din urmă, începeți să vă dezvăluiți darurile și talentele spirituale ascunse. Mai multă sincronicitate. Începeți să deveniți conștient de numeroasele semne pe care vi le aduce viața. Viața devine mult mai receptivă și mai interactivă cu tine. Creșterea sensibilității și de deja vu. Este posibil să suferiți chiar și numeroase experiențe mistice. Simțiți mai multă minune și curiozitate. Cele mai mici lucruri încep să vă aducă bucurie și binecuvântare. O frunză, pânza de paianjen, râsul unui copil, o baltă. Viața nu mai este ignorată, este văzută ca fiind magică, uimitoare și frumoasă. Începi să iubești necondiționat. Ca bariere ale descompunerii egoului, începi să iubești alți oameni fără așteptări sau condiții. Vă pierdeți interesul pentru dramă, conflict și orice lucru care perpetuează ura. Vedeți că suntem toți unul. Nu numai că înțelegeți intelectual că suntem cu toții interconectați, dar o simțiți profund în oasele voastre. Vă dați seama că gândurile și credințele noastre influențează realitatea și că suntem cu toții fragmente dintr-un întreg, adică Duh. După ce ai experimentat pe deplin că suntem această unitate, în sfârșit găsești pacea. Uneori, această etapă poate dura ani întregi sau chiar o viață întreagă. Simptome de trezire spirituală fizică. Semnele fizice diferă, evident, pentru toată lumea. Amplificarea simțului,
de exemplu vederea, auzul, gustul, atingerea sau mirosul, se intensifică. Puteți chiar să descoperiți că sunteți o persoană extrem de sensibilă. Descoperiți intoleranța alimentară, alergii la grâu, nuci, leguminoase, soia, condimente, modificările de somn, adică dormiți mai mult sau simțiți un somn mai perturbat, adesea provocând insomnie. Vise vii, visele devin înfricoșătoare, bizare sau intense. Schimbare de greutate, fie câștigi, fie pierzi în greutate. Modificările obișnuite de alimentație, ceea ce ți-a plăcut cândva nu te mai atrage. De asemenea, poate doriți să experimentați alte alimente pe care nu le-ați încercat niciodată. Fluctuații ale energiei. Te vei simți mai lipsit de energie decât înainte. Scăderea sau creșterea apetitului sexual, scăderea imunității și, în cele din urmă, creșterea imunității. Este neobișnuit să experimentați toate aceste simptome fizice de trezire spirituală simultan. Unul sau două este mai probabil. Dacă ați observat o schimbare rapidă a sănătății voastre în această perioadă, s-ar putea să se datoreze schimbării drastice a conexiunii minte-corp-suflet. De ce se întâmplă trezirea spirituală? Există multe motive pentru care se întâmplă procesul de trezire spirituală. Schimbări majore de viață, tragedii, pierderi, crize de sănătate, căsătorie, divorțuri și alte repere pot provoca adesea o nouă perspectivă asupra vieții. Oricare ar fi cazul, trezirile spirituale apar atunci când sufletul este gata să sufere un proces de transformare. Și asta se întâmplă în momente diferite pentru toată lumea. Cât durează o trezire spirituală? Despre procesul de trezire spirituală se spune că este o călătorie de-a lungul vieții. Odată ce începe, nu se termină niciodată. Totuși, intensitatea variază și deseori trecem prin perioade liniștite și calme, urmate de perioade haotice și intense de schimbare. Este important să onorăm această evoluție și fluxul de transformare, considerând-o ca o călătorie vibrantă și continuă, nu ca o destinație statică și unică. Ce să faci după o trezire spirituală? După ce ați trecut de o trezire spirituală, este important să explorați toate diferitele căi spirituale disponibile. Mergeți cu inima și instinctele voastre și alegeți o cale care vă cheamă. De asemenea, este esențial să practici o anumită formă de muncă interioară în timp ce îți parcurgi propria cale pentru a te asigura că evoluezi, rămâi împământat și vindeci răni interioare care îți pot sabota progresul. Trezirea spirituală și munca interioară. Trezirile spirituale marchează începutul căilor noastre spirituale. Adesea, cei care experimentează treziri spirituale simt ca și cum întreaga lor viață ar fi fost întoarsă cu susul în jos și în interior. Această experiență poate duce la autoizolare și la probleme precum depresia și anxietatea cronică. Dar există speranță. Principala modalitate prin care vă puteți ajuta este printr-o cale pe care o numim muncă interioară. Munca interioară este practica psihologică și spirituală a scufundării adânci în sinele tău interior, în scopul autoexplorării, înțelegerii de sine, vindecării și transformării. Meriți propria ta bunătate și compasiune mai mult decât oricine altcineva în acest moment al vieții tale. Și, învățând să ai grijă de tine, vei putea avea grijă cu adevărat de ceilalți.